4. Capcana citirii gândurilor îți afectează grav relațiile. Capcana ghicitorului constă în citirea minții celorlalți, adică credința de sine de a ști ce gândesc sau ce simt ceilalți, fără să ai dovezi reale. Cu cât crezi mai tare că poți să citești gândurile și sentimentele partenerului de viață, a colaboratorilor, a competitorilor în afacerea ta, este o formă de autosabotare care nu te ajută pe termen lung. Îți faci efectiv scenarii care sunt poate departe de realitate, iar aceste interpretări tind să alimenteze anxietatea și depresia. Așa cum bine știi, cele două emoții îți pot afecta starea de spirit, relația cu tine, partenerul și strategia în afacerea ta. Dacă vrei să nu mai repeți acest mod de gândire în viața și afacerea ta și îți dorești să te eliberezi de anxietate și depresie, lasă în comentarii cuvântul iubire.